Stai cu mine să-ți explic scandalul anului 2025. Ăștia doi vor face război. Ideea principală este că, efectiv, Kim a luat în calcul să îl scoată din custodia comună pe Kanye. Ce înseamnă asta? Că el nu va mai avea niciun drept asupra copiilor. O să fie foarte trist pentru copii, pentru că am văzut în nenumărate episoade cum, efectiv, îl adoră. Cei mici chiar îl adoră, dar sunt sigură că asta e cea mai bună decizie pentru ei. Totul a pornit de la faptul că al nostru Kanye vrea să o pună pe Norty să cânte pe o piesă pentru P. Diddy. Kim nu s-a împotrivit niciodată în legătură cu cariera lui Norty și toate piesele pe care le-a scos Kanye și că a urcat-o pe scenă, însă aici chiar îi dau și o dreptate 100%. Nu este ok să-i legi numele ei de Diddy, mai ales în scandalul de acum. Kanye West țipă și plânge pe toate rețelele sociale că, efectiv, Kim a înregistrat numele North West și are toate drepturile. Iar el ceea ce face acum este să îi declare război. Vă mai spun o chestie și să o țineți minte de la mine. Dacă aceștia nu se înțeleg, acesta va fi cel mai mare proces de custodie din America, din istoria Americii, pentru că totuși vorbim de Kanye West și de Kim Kardashian. Oameni puternici și cu o influență și cu bani mulți. Dacă mă întrebați, nu știu pe cine aș paria. Știu doar că în momentul de față Kim face ceea ce e mai bine pentru copii și gen e dovadă. Pe când Kanye nu este ok. Faza cu Diddy chiar nu e ok.